Salut, bine m-ai găsit! Sunt Alexandru Dobra Someșan, iar în continuare îți voi prezenta unul dintre cele mai bestiale programe de modelare și animație 3D de pe piață, dar ceea ce îl face cu totul superb este că poți să-l descarci și să-l utilizezi gratuit, atât pentru uz propriu, cât și pentru proiecte comerciale. Bun, acestea fiind spuse, să începem. Să vedem unele proiecte realizate de Blender, atât de mine cât și de alții. O să începem cu o animație realizată de firma care produce Blender. Să vedem. Bun, nu o să avem timp să ne uităm la tot. În continuare o să vă arăt câteva din proiectele mele realizate cu Blender. În principiu animații sau imagini 2D. Bun. Dacă intrați pe Acrișor Studio, la 3D Animation, o să vedeți un playlist cu câteva din animațiile mele. Asta e o reclamă la baterii. Dacă apăsați aici, o să intrați pe playlist. Asta e alta. Pentru o calitate mai bună. Bun. Avem... Oricum, vă las pe voi să vă uitați. În principiu, se pot realiza tot felul de lucruri. Nu știu de ce nu merge. Ba, merge. Ok. Bun. Așa, pe Blender Nation o să vedeți postate tot felul de articole, tutoriale și arte realizate de artiști. La secțiunea Images or să fie... cred că suntem aici, da. O să vedem tot felul de imagini realizate în Blender, foarte realistice, mare parte din ele. Asta e absolut super, peisaj modelat în Blender. Așa, bun. Mai putem găsi pe blender.org, la Gallery, Art Gallery, diverse alte fotografii cu proiecte realizate în Blender, multe dintre ele bine executate, foarte realistice și în principiu nu-ți vine să creezi de unde s-a pornit și unde se ajunge cu superbe toate până la urmă. Bun, să vedem acum de unde putem să descărcăm programul. Dacă intrăm pe blender.org o să vedem că pe site sunt o grămadă de informații, dar pe noi ne interesează descărcarea Blender, Download Blender. Aici o să vedem o grămadă de versiuni, dacă folosești Linux, dacă folosești Mac sau Windows, îți alegi ce versiune ți se potrivește. Eu folosesc Windows pe 64 de biți. Pentru asta o să pot descărca fie varianta instalabilă, fie varianta sub formă de arhivă. Recomand varianta sub formă de arhivă pentru că e mai flexibilă. Bine, e o chestie de preferință. Să trecem mai departe. Dacă vrei să meargă cu viteză, poți să descarci de pe serverul din Germania, de pe serverul din Statele Unite. Nu are importanță, click pe link
Trebuie să apară descărcare, dacă nu apare, apasă aici și o salvăm în Downloads. Bun, Save. După ce salvează, deschidem directorul, merge cam încet internetul. Bun, așteptăm. Bun, aici în Downloads, odată descărcată, extragem copy, mergem înapoi, click dreapta, paste, așteptăm un pic mai mult. După ce se copiază, o să intrăm în director. Iar aici în director o să apară o grămadă de fișiere. Pe noi ne interesează Blender. Simplu. Blender, pe care o să dăm dublu click și va intra programul, care arată cam așa. Dacă apeși pe fereastra asta, dispare și intrăm în interfața normală. Bun, în tutorialul viitor o să vedem cum anume se folosește programul, o să vedem despre interfață, ce putem zice, un pic de modelare. Până data viitoare, vă aștept pe Acrișor Studio. Puteți să intrați și să vă conectați la canalul de YouTube, Facebook, Google+, Twitter și astfel nu o să ratați nimic din ce urmează să fie postat pe site. O grămadă de surprize or să vină în viitor, așa că abonați-vă și vă aștept. Pa, pa!